Ce? Nu cred. Ce nu crezi? Mami! Poți să ne iau în brațe? E al meu? Și-al Mihnea. Mami! Tati! Are ochi albaștri. Imagine, e al nostru, e cățelul nostru, e fetiță. What? Da, mami, bine joacă-te cu el, că e al vostru. Da, ne muscă? Nu. Dacă nu când îi dăm un pumn, ce face? Păi de ce să-i dai un